Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul să-ți transmită în acest moment când tu ai intrat pe acest videoclip. Ce mesaje importante și urgente are Universul. Și avem numărul 1, piatra albastră, numărul 2, piatra galbenă. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, sau poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, sau poți să asculți ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii, să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Începem cu numărul 1, piatra albastră. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo. Hai să vedem pentru tine ce trebuie să știi. Ce trebuie să știi. Ok. A ieșit aici. Văd o problemă undeva la un drum. Deci aici a fost o problemă în legătură cu o întâlnire sau niște vești mai puțin plăcute. Văd o persoană care suspină în legătură cu o situație ciudată. Văd un bărbat aici matur, este o persoană blocată, cineva care poate a încercat să te convingă, a încercat să negocieze cu tine, poate și eu te-a amețit de cap cu tot felul de vorbe. E clar cineva aici care a încercat să te convingă. În alte cazuri văd aici un blocaj care ține de planul acesta material. Deci fie cineva care a înșelat, cineva care a spus și n-a făcut. Însă pentru tine în acest moment eu văd aici o călătorie. Da? Fie faci un drum undeva spre zona medicală, fie este vorba despre o problemă aici la un drum sau niște vești care au venit către tine și poate nu ți-au plăcut. Ia să vedem despre ce e vorba. Pentru tine. E vorba de o persoană vicleană, adică cineva, exact cum ți-am spus aici, care ți-a promis ceva și parcă nu s-a ținut de promisiune. Este o persoană care își urmărește aici interesul. Cineva care are o problemă, poate de sănătate, sau este o persoană tristă, nu știu, depresie, nu știu ce are. Pentru casa ta, da, avem aici o bucurie pentru tine. Poate ești admirat de către oamenii din casa ta, din familia ta. Văd clar un moment în care tu aici e ca și cum primești o moștenire, primești o veste bună. Ia uite, cineva care te dorește, o veste onorabilă. Deci e ca și cum tu primești aici un mesaj pentru casa ta, pentru sufletul tău, în care cineva zice că te iubește, că se simte atras sau pur și simplu cineva care se bucură de compania ta. În curând, da, avem aici o scrisoare pe care o primești sau poți să intri în contact cu o persoană intelectuală, poate este o persoană care citește mult sau poate tu te apuci și citești un articol, citești ceva, faci un curs, studiezi ceva anume, poate înveți pentru un examen. Sau... o bucurie foarte mare aici de la drum lung, o petrecere, o amiciție. Studiezi ceva, nu știu, vrei să te duci într-o vacanță sau poate analizezi o situație aici care durează pe un termen mai lung. În viitor, da, văd că vei avea foarte multă speranță tu aici. În legătură cu ce? Ei, în legătură cu o problemă pentru sufletul tău, da? În legătură cu o problemă pentru sufletul tău în viitor. Tu vei spera foarte mult să rezolvi ceva anume. Are legătură cu ideea aceasta de bani puțini și supărare. Da? Poate e ceva legat de un bărbat mai tânăr, posibil și asta. Ce nu știi tu, cineva care e disperat, cineva care suferă, cineva care plânge.
Sau despre o supărare, nu știi. Ia să vedem noi ce cu supărarea. Este vorba de o persoană care a riscat foarte mult sau este o persoană care în acest moment riscă foarte mult, da? Și poate îi pare rău că a riscat sau poate în momentul de față are o problemă. E cineva aici care a riscat, da? E cineva care și-a încercat norocul, cum s-ar spune. Și nu prea a funcționat. Da? Uite, cineva care are o pagubă în dragoste. Pe neașteptate, un cadou pe care îl primești, da? Poate să fie o reducere, poate să fie vorba despre un gest simbolic pe care cineva îl face către tine. Poate chiar ceva ce o să te surprindă în legătură cu o zi de naștere sau în legătură cu o zi sfântă, o zi mare. Ia să vedem. Pe neașteptate. O întâlnire pe care o ai cu cineva, în cadrul căreia se ia o hotărâre importantă. Da? Este o hotărâre legată de relația voastră sau pe neașteptate e cineva care ar vrea să te revadă tocmai pentru a clarifica ceva. Da? E o hotărâre aici ca să te vezi cu o persoană, nu știu. Ce o să te mire în toată situația aceasta este un copil. Hopa, un copil, un nou început, o nouă persoană. Sinceritatea unei persoane, inocența unei persoane. Și avem musafiri și noutăți plăcute. Deci aici tu o să rămâi surprins de o întâlnire pe care o vei avea și întâlnirea asta o să te surprindă tare pentru că o să reușiți din ce văd eu aici să vă clarificați ceva anume. Uite, realizarea dorințelor, dragoste sinceră. Da, hai să mai clarificăm puțin povestea. Vreau în primul rând să vedem ce nu știi tu, cine suferă, ce riscă, ce se întâmplă aici. Ce nu știi tu este că e o persoană blocată, da? Cineva care are niște probleme la muncă. Sau poate este vorba despre cineva care pur și simplu nu vede o scăpare din cercul de prieteni, nu vede o scăpare legată de un triunghi amoros sau legată de zona studiilor. Este o persoană căreia este teamă aici în legătură cu o situație. Uite. Da? Cineva care își face niște strategii, își face niște planuri aici. Hai să vedem pe neașteptate ce cu cadoul ăsta. Magicianul. Deci pe neașteptate aici e cineva care vrea să te cucerească sau poate să fie vorba despre faptul că ai ocazia să cunoști pe cineva care să-ți stârnească interesul, da? Cavalerul de monede, 6 de monede. Parcă e o întâlnire din asta oficială sau o întâlnire cu un prieten. Parcă trebuie să te întâlnești cu cineva ca să-ți dea un cadou sau să-ți dea ceva. Uite, aici niște mesaje pe care le primești, apeluri telefonice. E ca și cum aici te duci să te întâlnești cu un prieten și ăsta se apucă și vorbește de dragoste și de un eventual viitor împreună. Să vedem ce o să te mire în toată povestea asta. Temperanța, pajul de bâte, regina de monede. Femeie cu un copil. Mai văd o legătură cu zodia Săgetător, Taur, Fecioară, Capricorn. Cineva aici parcă vrea o împăcare. Da? Dar poate să fie vorba și despre o nouă persoană pe care o poți cunoaște. Este o persoană energică, blândă. Pajul de monede, deci aici se studiază ceva. Surpriza este că, uite, poți să cunoști niște persoane noi atunci când te aștepți mai puțin. Dar avem aici cavalerul de cupe, judecata, 9 de cupe. Surpriza e că, uite, e ca și cum cineva vrea împăcare, cineva vrea ceva serios, cineva vrea ceva stabil. Poate va fi nevoie să alegi, dacă e să discutăm de dragoste, da?
Avem un rege de spade, deci cineva care se află într-o așteptare de foarte mult timp și care acum poate să fie pus în fața faptului împlinit. Să vedem acest oracol, ce mesaj are. Ce vrea să zică. Cineva care spune așa, m-ai uitat mult prea ușor, mai dă-mi o șansă și mai avem, mi-a ajuns, nu mai pot. Deci cineva izbucnește, cineva nu mai poate să mai stea într-o situație anume. Sunt gelos, am plătit. Interesant, hai să vedem. Cineva care zice așa, mai avem, nu vreau să te împart cu nimeni. Cineva care zice că doare prea tare, mi-e greu să te iubesc. Încerc să te fac gelos sau geloasă pentru a crede că sunt bine fără tine, mai avem. Foarte interesant. Deci, dragilor, aici e cineva care vrea să se întoarcă, cineva care nu vrea să renunțe. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Și nu uitați că dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo, te îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, dragii mei, mesaje. Ce trebuie să știți? Ok. În acest moment văd o întâlnire așa între niște oameni. O discuție în secret care a avut loc sau care are loc cu o persoană din casă, din familie. Este o persoană cu niște probleme aici. Fie este o persoană puțin în depresie, fie este o persoană care are speranța acum că își poate face o casă, o familie. Pentru tine. Aici o întâlnire cu niște prieteni. Da? E un moment în care ai chef să te distrezi, ai chef să te simți bine, să te simți liniștit, ușurat. Ia să vedem ce e cu chestia asta. Văd o persoană disperată. Ia uite, e cineva care, știu, se întâlnește cu niște prieteni, dar se ceartă sau are o stare urâtă. Pentru că văd o persoană pur și simplu disperată să te convingă de un anumit lucru sau o persoană care a încercat pe cât posibil aici să te mintă, să te convingă, da? Atenție puțin pe un triunghi amoros pentru unii dintre voi. Pentru casă, văd aici o conversație plăcută sufletului tău. Poate este vorba despre o conversație cu un părinte, o conversație cu un prieten sau cu o persoană dragă ție. Ia să vedem despre ce e discuția asta. Discuția e despre o schimbare, despre o transformare. Este o discuție sinceră, da, uite, care vine la pachet cu un sfârșit. Da, aici a fost o discuție, cum că vreau să las în urmă această femeie, sau pentru că văd aici o inamică, deci e vorba de o femeie, cineva care poate a mințit sau poate cineva care se bagă între tine și persoana iubită sau cineva care te influențează într-un mod mai puțin pozitiv. Poate e cineva din familie, poate este o prietenă, poate e a treia persoană, așa cum am mai văzut mai devreme. Și se discută aici despre o eliberare a unui inamic, despre o eliberare dintr-o situație toxică. În curând,
Îndrăgostitul. Ia uite, un bărbat aici îndrăgostit. Dacă ești într-o relație, omul ăsta te caută sau intrați în legătură, îi scrii lui sau îți scrie el ție. Ia să vedem. Uite, parcă îți cântă o serenadă, parcă se uită la tine ca la ceva sfânt. În curând aici poți să te întâlnești cu persoana asta, fie este vorba de o revedere, fie, nu știu, poate vă întâlniți la telefon, da? Aveți discuții telefonice sau într-un apel. Poate aveți și discuții în legătură cu o întâlnire, cine știe. O scrisoare, deci omul ăsta e ca și cum o să-ți scrie, nu vrei să ne vedem, nu vrei să ne cunoaștem mai bine. Cineva care vrea o întâlnire. Aici totuși eu văd o problemă care a fost în dragoste. Dacă ești femeie, văd că tu ai suspinat aici în dragoste, ai suferit, fie în legătură cu omul ăsta, fie în alt context, da? În altă relație. În viitor avem o persoană, uite, un militar, deci în viitor aici poți să ai legătură cu o persoană serioasă, o persoană care are un program foarte bine pus la punct. Este vorba despre o persoană sigură pe ea, stabilă, care știe ce vrea, știe ce să facă. Persoană înarmată, ia uite. Un bărbat matur, avem aici un văduv, deci fie cineva care a mai fost într-o relație serioasă, fie este un bărbat matur. Persoana asta e ca și cum vrea să-ți facă o surpriză în legătură cu o situație. În viitor tu aici vei avea o surpriză. Nu știu, fie persoana asta pățește ceva, fie... Ia să mai vedem. În viitor, uite, cineva care face un drum către tine sau persoana asta îți dă o veste în legătură cu o decizie care s-a luat. Ce nu știi tu, un prieten sau o prietenă, deci tu nu știi aici că ai o prietenă care ți este alături sau o persoană care te estimează, o persoană care, știu eu, te respectă foarte mult. Hai să vedem ce e cu prietena asta aici. Iubire și bărbat. Bărbat în vârstă, cică. Poate nu știi despre un cuplu care este format în jurul tău. Da? Sau nu știi că cineva vrea să-ți fie prieten. Da? Cineva vrea să te cunoască. Nu știu, poate e cineva care, nu știu, să zic că ai o prietenă, da? Și e cineva care a pus ochii pe tine și, nu știu, poate se interesează de la prietena respectivă să vadă. Poate să fie despre o dragoste aici care e formată și tu nu știi de ea. Este o persoană aici care are niște probleme. Pe neașteptate, o femeie matură, da, sau o femeie în vârstă, o doamnă, bine, să vedem ce-i cu doamna. O să-ți fac o invitație la o nuntă sau persoana asta o să vrea să discutați ceva despre o relație stabilă. E ca și cum cineva aici o să-ți dea un sfat în legătură cu viața, în legătură cu o relație. Cineva poate să-ți ceară aici ajutorul sau sfatul, da? Deci fie persoana asta îți dă un sfat, fie îți cere un sfat. Ce o să te mire în toată povestea asta e că vei aștepta sau are legătură cu ceva ce tu aștepți. Asta o să te mire. Adică o femeie tânără, avem și un copil. Ce o să te mire? Nu știu, afli de cineva că este însărcinată, da? Afli de o prietenă, de cineva că aduce un copil pe lume sau poate avea legătură cu un proiect foarte bun pe un termen lung. Poate e vorba și de tine, nu știu acum dacă îți dorești pe cineva, dacă, da, e posibil să primești această veste. Hai să vedem ce nu știi tu aici, ce-i cu situația asta, că e ciudată. O bucurie mică, bani puțin și supărare și o bucurie mare.
Și parcă sunt două femei aici, una mai tânără, una mai matură, da? Care, nu știu, poate au niște probleme. Lacrimi, da? Noutăți plăcute, lacrimi și cineva care vrea să te revadă, cică. Cineva aici care are niște probleme, tu nu știi de chestia asta și, uite, persoana asta vrea să te revadă aici. Vrea să se întâlnească cu tine și e posibil să apeleze la o persoană din jurul tău ca să reușească cumva să vă vedeți. Să vedem pe neașteptate, da? Ci cu femeia asta, ci cu o veste rea pe neașteptate, dar care e cu mult noroc pentru tine. E ca și cum afli despre ceva, inițial nu-ți place, dar e cu noroc pentru tine, da? Universul ăsta te avertizează. Are legătură cu un blocaj în dragoste. Numărul 2. Bani mulți, cununie, relație. Deci, pe neașteptate o să afli o informație. Fie în legătură cu o căsătorie, da, care se bazează pe bani, sau e vorba de un contract important. Mai vreau o carte. Deci, pe neașteptate ți-a însiet cineva care are o problemă și care o să-ți dea niște vești care o să te surprindă. Și ce o să te mire în situația asta? O nouă persoană, o nouă prietenă. Avem gelozie și te dorește cineva. Pe neașteptate, aici fie tu vei fi gelos sau geloasă, fie cineva își arată gelozia. Pentru că eu văd clar aici fie o nouă persoană care apare în viața ta, fie este vorba despre... Ia uite, un bărbat tânăr avem. Deci, dacă ești femeie, uite, poate să apară cineva în viața ta. Dar apare într-un moment surpriză, apare așa deodată. Aici o să rămâi surprins de o hotărâre pe care cineva o ia. În legătură cu acest nou început, în legătură cu această persoană. Să vedem îngerii romantici. Ce zic? Numărul 2. Îngerii romantici zic așa. În primul rând, că tu meriți iubire și că eu văd aici că e ca și cum ți-ai găsit deja sufletul pereche, ți-ai găsit deja persoana potrivită sau persoana asta poate să fie foarte, foarte aproape de tine. Ți se zice așa, iartă și învață, pe cât vei face pace cu trecutul, pe atât experiențele tale vor fi mult mai frumoase în momentul prezent. Și mai avem mesajul separare. Da? Îngerii zic că, nu știu, dacă ești și ți-ai găsit pe altcineva, da, poate e bine să te separi. Sau e bine să lași trecutul în urmă în legătură cu relația asta. Hai să mai vedem încă un mesaj. Ce trebuie să știi? Nu mai ești o prioritate pentru mine. Încerc să mă pun pe primul loc. Poate e vorba de tine. Sau e cineva care ar zice asta. Mai vreau totuși. Cineva, uite, zici că nu mai are rost. Ca și cum cineva nu mai vrea, dar cealaltă persoană zice nu, că eu mai vreau, că vreau să continuăm povestea, vreau să încercăm. Nimeni nu te va iubi cum te iubesc eu. Deci sunt două energii diferite. Fie este o persoană mai instabilă, care acum zice ceva, după aia zice altceva, fie, te doresc, mă gândesc la tine non-stop, vorbește-mi. Ia uite, deci e cineva tare, tare prins aici. Pe de altă parte e cineva care zice că am nevoie să te uit și să merg mai departe.
fericirea mea a rămas la tine. Deci eu simt aici un regret din partea unei persoane. Da? Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai rămas alături până la final, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase și să ne revedem cu bine și data viitoare și dacă vrei te invit cu drag și pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te îmbrățișez cu drag, o zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc.